Și să reluăm concursul. Eu. Tu. Vincent. Valentine. Pepe 10! Muzica! Nu contează ce, dar dacă s-ar supata, azi mai merită un pic. Da-te, mă. Muzica? Să-ți papucii. Mult. A fost întrebare legată de costum. Mult înseamnă destul de mult pentru fiecare. 2 ore înseamnă mult. Foarte bine. Ce dă hel are afară acum? Andreea? 2 ore înseamnă 120 de minute. Ce poți să faci cu 120 de minute? Vrei să faci Vrei să știi? Înseamnă destul de mult. Băi, ești nebun. Băi, frate, de ce am făcut vreodată de Așa. Băi, am făcut la poze cu ăștia, asta-i să mor. Cel puțin dacă s-am urlat acum, mai merită să o luăm un pic, așa că tu faci. Cred aparatul atunci de noi am filmat, deci la început era tot Mesajele trebuiau puțin. Părerea mea. Super tare. Iar pentru reprezentație scenică, Mă dură mâna. Nu se mă dură. Eu nu, pe ele nu mă dură. Vreau să o vadă. Vreau să vină la mine. Uite, ia-mă. pentru costum 7,50, pentru prezența scenică 7. Mă rog, am pentru costum 6,8. Femeia are pentru... Toate suntem nevoite după personaj, nu? Iar pentru prezența scenică, 9. Băi, putea chiar. Hai că n-am fost așa de rea, nu? Îmi place faptul că ai ochii roșii, chiar ai lentele de contact și îmi place cum. Pentru costum îți dau un 8,5 și pentru prezentație îți dau un 7,5. Deci un 8. Deci a fost genială cu clasa asta, petrecând ăsta am avut o idee super. Deci ar toți prindeți să făcut poze, dar... O te apărăm pe blogul lor, ești nebun? Da! Următorul concurent, scrie acolo, din România. din Pandora House. Din București. Ce șire. Și muzica, vă rog. Nu ne mai jura! Mișto costum. Pentru costum 8,50, pentru reprezentată scenică 9. 10! Aici, nu te grăbi. Vino înapoi. Asta e de vorbă. Ori cu noi, ori cu public. Cine vrei tu? Mă, cum te privi așa? Nu mă privi așa, pentru că o să fiu... Omoară-i! Asta sunt dulții. Așa, omoară-i! Pentru costum, eu am să-ți dau un 9. 50. 9,50. 9,50. 9,50.
10. 9,50. Bine, uite, hai să ne împăcăm, da? Da. 9,60. 9,60. 9,90. Iar pentru scenă, Ultima ofertă. îmi pare rău că nu te-ai folosit mai mult de mecanism. Chiar era un avantaj extraordinar pentru tine. Exact, așa. Eu am să-ți dau pentru chestia asta 8. 9! Să uiți prea tare. Pentru costum. Dar pentru expresivitate, o dată chestia cu mine. Îți dau un 10. Poate nu e rău. 9. Câte sec? 9. Sec rău. Următoarea concurentă. Iuna. Final Fantasy 10. Muzica. She never slows down. She doesn't know why, but she knows that when she's all alone, feels like it's all coming down. Stand in the rain, stand your ground. Stand when it's all crashing down. You stand through the pain, you won't drown. And one day was lost and found. Mi-a plăcut foarte mult melodia. Am să-ți dau un 8,5. Pentru costum 7. Iar pentru prezența scenică 9. Pentru costum tot 7, iar pentru prezența scenică 8,50. Nu fi rău. Pentru costum, eu am să-ți dau un 9. M-a impresionat foarte mult pictura, cu desenul de pe rochie. Iar pentru prezența scenică, am să-ți dau un 8,6. Următorul concurent, Gilbert Berschmidt. Petale Actis Power. Muzica. Ah, bravo. Vorbești mai tare în microfon, da. Dacă nu se aude, eu de bine. Da. Pentru costum, eu am să-ți dau un 8,50. Și pentru fluturați steagul? Și pentru reprezentație. Sunt un fan al steagurilor. Te-am mai zis asta, da? O să-ți dau un 9. Asta e, nu-mi plac mie steagul. Pentru costum 7,50, reprezentația cam monotonă, pare rău. 7. Monotonie că... Pentru ambele 8. E rândul tău. Aici la reprezentație. Sincer, chiar îmi place Te uiți, costumul. interpretează Pentru costum îți dau un 9.
dar cam monoton steag, adică se puteau și mai multe, sincer. Deci îți dau un 8,5. Nu-l luau, lasă-l în pace. Da, de ce ai pus că merg? Următorul personaj. Știu că l-ați așteptat de mult. Nu l-ați avut până acum. Hai, niciodată cine? Naruto! Naruto! Înainte să puneți muzica, am de făcut un scurt anunț. Andrei Barbu, de 13 ani, să plece la perdeaua albastră și să-și deschide telefonul mobil. Este căutat de mama lui. Nu niciun om. S-a găsit? Și acum să continuăm. Naruto! Muzica! Pentru costum am să-ți dau un 8, dar pentru prezentație am să-ți dau 9,5. Am făcut energia foarte mult. 7 pentru costum și 10 pentru reprezentație. Tot 7 pentru costum, 9 pentru reprezentație. 8 pentru costum, pentru reprezentație. Wow! Energie multă! Bravo! Aveam impresia că... Da, a început să fie cu tremur pe aici. Wow! Da, da. Aveam impresia că atunci când o să vii la noi, îmi plantez chestia asta pe masă. Nu așa! Vezi că te notezi? Puterea pixului e mai mare decât chestia aia. Plus. Hai! 7! Sau 9? Dragă Naruto, pont! Lanu! Să-i dăm 10, uite, asta mi arată. Lanu! Parcă... 9. Nu știu ce cu aia, da.